Bună seara tuturor și bine ați venit în a patra zi din săptămâna noastră de îndrumare. În această zi o avem invitată specială, pe Diana Ungureanu, care o să ne prezinte experiența ei cu dermatitele. Scuzați, cu gastritele, era să zic dermatitele. Am vorbit cu cineva despre dermatite. Tot spre săptămâna de îndrumare am îndreptat persoana respectivă, de aceea mi-a rămas în cap. Da, Diana Ungureanu în seara asta este invitata mea, care o să ne vorbească despre gastrite și cum a reușit ea să treacă peste acest dezechilibru folosind uleiurile esențiale. Bună seara! Eu sunt Diana Ungureanu, așa cum a prezentat și Sorina. Probabil m-ați mai văzut. În seara asta am plăcerea să vă povestesc despre cum am rezolvat noi niște probleme. N-au fost propriu-zis n-a fost gastrită ca și diagnostic, dar au fost cel puțin simptome. S-a întâmplat cu băiețelul meu anul trecut în primăvară. Băiețelul meu are 10 ani și la școală, când a început toată povestea asta de acum, deja nu prea mai este de acum, este de un pic de timp, era în perioada în care toată lumea era foarte speriată de cum să ne protejăm mai bine, dacă putem spune așa. Și s-au impus, după cum știți, reguli și la școală foarte stricte, așadar o parte din profesori erau foarte, foarte speriați și insistau într-un mod destul de prompt, dar uneori chiar agresiv verbal cu copiii, să țină masca pe față, să nu se atingă între ei, să tot felul de lucruri de astea care le știți și voi. Din fericire sau nefericire, mai bine fericire, una dintre profesoarele băiatului meu, în urma experiențelor personale, cel puțin ce am înțeles eu din povestea asta, a trecut mult peste limita chiar și aceea bunului simț și stresa copiii propriu-zis. Era foarte, foarte stresant aspectul ăsta. Așadar, băiatul meu a început el care se ducea tot timpul la școală foarte liniștit și foarte încântat, atât de materii cât și de colegi, a început să prezinte tot felul de stări, în primul rând, prima prin refuzul de a se duce la școală, spunându-mi exact același lucru în fiecare dimineață: eu astăzi nu mă mai duc, nu mai suport pe maestra, și îi spunea numele, țipă într-una și ne pune chiar și dacă ne atingem între noi, adică își dădeau mâna sau își schimbau unele lucruri, ce știu eu. Și atunci, pe lângă asta, a început să se plângă de dureri de burtă. Practic, se scula dimineața, mă doare burta, localizând, nu era burta, dar era pe proiecția stomacului. Și pe lângă asta a acuzat tot felul de stări, care mai desperiat, să zicem. Eu nu m-am speriat pentru că am înțeles despre ce este vorba, însă oarecum am simțit neputincioasă pentru că nu reușeam să vorbesc cu profesoara. Pe baza ceea ce se întâmpla, n-am fi reușit nici măcar pe Zoom să ne vedem, să putem discuta, și atunci m-am simțit singură în fața acestei situații. Am încercat să iau legătura cu alte mămici din clasă să vedem ce se putea face. Din păcate, părerile erau în aceeași direcție, nu că trebuie să ne protejăm, face bine, bun. Atunci chiar am fost singură în fața acestei situații și atunci am zis: ok, sunt pe cont propriu, hai să vedem ce facem. Întâi, pe lângă faptul că am încercat să-mi liniștesc copilul, am început să-l uleiez cu Zengest, în special pe burtică, cu masaj, în același timp discuții în care eu i-am explicat că nu avem de ce ne teme. Oricum era deja convins, pentru că eu n-am avut niciodată frică de situația asta și acasă n-am manifestat niciun fel de schimbări în sensul de dezinfectări, de atenție, ne-am petrecut viața, sau cel puțin lunile le-am petrecut normal. Iar la școală i-am explicat băiatului că sunt niște situații care ne depășesc din punct de vedere al cum ne organizăm, așadar ne convine să respectăm regulile pe cât putem, pe cât nu putem să încercăm să ignorăm cel puțin ieșirile profesoarei în cauză și să punem totul pe situația ei personală și chiar emoțională.
fiecare are dreptul să creadă ce vrea, să reacționeze cum vrea. Nu suntem în măsură acum să ne punem să explicăm unor oameni punctul nostru de vedere, atâta timp cât din toate părțile veneau, cel puțin din media, venea tot felul de amenințări și inducerea fricii. Așadar, cu copilul meu, prin ceea ce am discutat cu dânsul și uleiuri, am reușit să depășim situația. Am folosit Zengest cu masaj pe burtă, i-am dat și intern pentru că el este mărișor și reușește să înghită pastilele, așadar i-am pus câte două picături de Zengest în capsulă, plus ulei purtător, îi dădeam dimineața cel puțin și când se întorcea de la școală și seara încă o dată. Am folosit în aceeași perioadă și fenel și ginger, pentru că toate le putem folosi în asemenea afecțiuni, aparte că știm că Zengestul este un amestec care are în combinația lui și ginger și fenel și altele și peppermint, dar le-am folosit și pe fiecare individual pentru că așa am simțit eu. Pe partea cealaltă am folosit foarte mult emoționalele pentru a liniști cu adevărat și a-l face să nu mai pună la suflet sau cel puțin să nu mai fie afectat emoțional de atitudinea maestrei, profesoarei. I-am făcut simfoniile atunci, care am considerat eu în special cea basică, cu 4 uleiuri. I-am făcut și pe emoțional, pe iertare, pe hormonal atunci, cum simțeam eu. De obicei se fac 3 pe săptămână, eu i-am făcut atunci când vedeam că el este tot mai prins și tot mai exasperat de situația asta. Am mai făcut un lucru, chiar și în mască, îi puneam câte o picătură de Zengest sau peppermint, pentru că respirând zi de zi acolo nu era sănătos. Aici unde suntem noi chiar era obligatoriu masca și încă este obligatoriu de când ieșeau din mașină până intrau înapoi în mașină. Și pe stradă chiar erau apostrofați dacă cumva se încrucișa cu doamna profesoară, ea făcea gestul imediat sau le spunea: trage repede masca pe nas că e periculos. Și ușor copilul meu s-a calmat, ușor a regăsit bucuria de a merge la școală, deși restricțiile astea i-au limitat tare mult, pentru că purtând masca, nu aveau voie să-și dea mâna, să-și schimbe între ei jucării, figuri de tot felul de jucării micuțe. Nu aveau voie să-și împrumute unora altora rechizite școlare, atunci la nivel emoțional i-a debusolat tare. Și am simțit ca și pe punctul ăsta de vedere să lucrez tare mult, pentru că noi știm că gastritele sau afecțiunile, ceea ce duc la stomac, duoden și partea asta de sistem gastrointestinal, au legătură cu situațiile pe care noi nu reușim să le digerăm sau nu reușim să le înghițim, să zicem așa, sau să le mergem pe transversal. Și atunci, deși el nu mai acuza niciun fel de dureri de stomac sau de burtă sau de genul ăsta, am aici un invitat, vrea și el să vă vadă, vă salută, da, bun. Așadar, mă scuzați un pic, așadar am lucrat mult emoțional. A fost, în toată povestea asta am avut o întâmplare într-o zi, chiar a fost fantastică, s-a trezit într-o dimineață și a început că doare burtica. În graba noastră n-am reușit să-l uleiez și a plecat la școală. Eu am insistat totuși să ducă la școală. Când a coborât din mașină, mi-a zis: mami, dar uleiuri nu mi-ai dat, cum fac eu astăzi? Alex, dacă te simți să te duci, du-te, dacă nu, te întorci acum înapoi. El zice: hai că mă duc, dar dacă mi-e rău, îi spun maestrei să te sune. Ok. Și, într-adevăr, m-au sunat după amiază, imediat după prânz, spunându-mi că Alexandru acuză dureri de burtică. M-au chemat imediat la școală, nu era cazul, nu avusese nicio repriză de diaree sau ceva de genul ăsta, nu avusese nici stări de vomă sau altceva, dar la primul semnal că un copil nu stătea bine în perioada aia, cel puțin chiar și acum, imediat sună părinții să vină să ia copilul de la școală ca să evite orice complicații după. Un pic absurd din punctul meu de vedere, dar asta este. M-au sunat, m-am dus la băiatul și cum atunci eram la coafor, eram cu prietena mea, cu Ana Nistor,
Eram chiar acolo aproape, i-am zis lui Alex, uite, eu sunt cu Ana la coafor, cum vrei să facem? Mergem acasă repede să luăm uleiurile și ne întoarcem să luăm și pe Ana și apoi luăm pe Ase de la grădiniță. Asta este de obicei bucățica noastră de iau copilul la școală, iau băiatul de la școală, după aceea o iau pe Ase de la grădiniță, pe surioara lui. Și doar amintindu-i de uleiuri, zice, mama, deja mă simt mai bine, mergem după aia. Când ajungem acasă ne dăm cu uleiuri. Așadar ne-am dus, am luat și fata de la grădiniță. Alex oricum aveam intenția să meargă și el la frizer să se tundă. Așadar am mers la frizer, s-a tuns, i-am mai făcut și șuvițe albastre. Chiar postarea asta am făcut-o pe internet atunci, că a fost foarte fain, doar discutând cu dânsul și amintindu-i de uleiuri și amintindu-i că n-are de ce să-l doară burtica. Pentru că tot ceea ce noi păpăm este bun pentru noi, dar contează foarte mult cum reacționăm în fața situațiilor care nu ne convin și așadar e mai bine să le punem la spate și să nu punem inima sau sufletul acolo înăuntru. El este mărișor, deja s-a obișnuit cu astfel de abordări ale noastre în familie și pentru copii sugestia părinților este foarte, foarte puternică, cel puțin eu simt asta cu el, doar discutând cu dânsul nu este foarte greu să-l aduc la punctul de echilibru, de a se calma și de a pune valoare pe ceea ce eu zic. Așadar, ne-am dus la coafor, am făcut șuvițe, și-a făcut șuvițe albastre, am luat-o și pe surioare, și-a făcut șuvițe rozi, după aceea ne-am întâlnit cu tati și am mers la o cofetărie și am servit acolo câte ceva. Chiar a fost o zi minunată, deși dimineața n-a fost tocmai, spun că doare burtica, nu eram cea mai bucuroasă, știind că peste zi s-ar putea să-l bulverseze un pic lucrul ăsta, cu atât mai mult cu cât la început a acceptat tare mult să aibă în buzunar mereu un blend două, acum nu mai acceptă, pentru că copiii lui, colegii lui au simțit mirosul de uleiuri și i-au prezentat tot felul de situații, ce s-astea, ce cu ele, noi când ne doare ceva luăm pastile, tu ce iei, mama ta, ce astea. Și atunci el ne-a zis, mama, mă pun într-o situație un pic frustrantă, aș prefera să le folosesc când suntem acasă. Ok, și am făcut așa și am precizat lucrul ăsta pentru că văzând că respectându-i dorințele și respectându-i punctul lui de vedere este mai bine decât aș fi insistat eu iale și el l-aș fi pus într-o situație inconfortabilă. Așadar, doar știind că avem uleiuri acasă, că le folosim, psihologic, el deja este în echilibru, nu mai acuză niciun fel de dureri, nu mai acuză niciun fel de disconforturi, iar dimineața, când practic un pic mofturos și zice azi n-aș vrea să mă duc la școală, îl întreb eu cu care ulei vrei să te dau? Te dau cu Intune ca să ai concentrare, te dau cu Motivate ca să-ți dea motivația să te duci la școală sau vrei să te dau cu Balance? Și deja el le cunoaște, așadar alege el. Iar când mi s-a mai întâmplat să fiu la serviciu și la cină să nu mențină linia dreaptă pentru că tati le face tot felul de capricii, mi s-a mai întâmplat să mă trezesc când veneam de la serviciu târziu să-mi spună că mama am pus zengez pe burtă, că am mâncat un pic cam mult de una sau de alta și ne-a dorit burtica. Și a fost mare bucurie să văd că el deja știe lucrurile astea și că reușește singur să aleagă uleiurile în funcție de stările lui, nu numai pentru el, dar și pentru surioară. Sau lui tati, când tati vrea să folosească un ulei, Alex e mai, nu tati, nu ăsta, că ăsta este concentrat. Ia blendul că e mai ușor de folosit. Și atunci ne bucurăm de o stare de echilibru în permanență și noi și copiii. Și știm că orice afecțiune ar apărea de tot felul, întâi ne gândim ce a provocat acea afecțiune, practic ne ducem să vedem ce ne-a supărat, ce nu ne-a convenit fiecare dintre noi și discutând aspectele astea, copiii învață și ei la fel să se analizeze. Și este minunat când nu mai punem niciun fel de problemă pe baza a fost frig, am răcit, acum de exemplu m-am dus la fotbal, e frig afară, suceață, mama mia, dar când vine acasă îi facem o băiță, le fac câte o sinfonie și mâine dimineață sunt bine dispuși și pregătiți să meargă la școală. Deci, practic, le au intrat în rutina noastră și începând cu afecțiuni și simptome ca răceli, dureri de burtică, dureri
gât, dureri de tot felul. Acum am reușit să evităm astfel, să ajungem în faza de simptom din momentul în care simțim că ceva nu ne convine. Cam asta ar fi povestea noastră. Vă invit pe toți cu mare drag să utilizați uleiurile și să înțelegeți că uleiurile nu ne vindecă, dar ne susțin tare mult să înțelegem de unde pornesc lucrurile și atunci ne ajută atât pe plan fizic, dar și pe plan energetic și vibrațional, când noi suntem liniștiți și nu intrăm în panică. Și nu ne ducem repede la cutia cu medicamente, că nu-i cazul. Dacă este cineva care vrea să pună vreo întrebare, pentru că în seara asta am văzut persoane noi care nu le-am văzut în serile precedente, eu oricum le recomand să se uite și la videourile precedente. De exemplu, în ziua a doua am avut-o pe Adriana Drăgan, care ne-a spus experiența ei personală cu gastrita și vă rog să vă uitați acolo. La fel, ieri am avut-o pe Migdana, care ne-a arătat metode prin care să masăm reflexorigen piciorul și chiar și mâinile, plus metode la poziții de yoga și chiar și a intrat un pic și în partea ayurvedică, a recomandat utilizarea apei călduțe pentru a facilita o digestie mult mai bună. Dacă aveți vreo întrebare pentru Diana? Dacă nu, am să o întreb eu pe Diana acum. Tu ai fost așa dintotdeauna relaxată sau când s-a întâmplat switch-ul ăsta? Da, de unde? Toți care am ajuns în ziua de azi să fim relaxați am pornit dintr-o fază de timorare și frică, disperare atunci când am pornit pe drumul ăsta al cunoașterii. Eu am mai făcut postări pe internet, am început povestea mea cu câteva luni în urmă, atunci când practic am simțit că sunt completă și vreau să împărtășesc și câțiva ani în urmă eram și eu pe marginea prăpăstiei, atât fizic, dar și spiritual, energetic, toate felurile. Practic eram bolnavă destul de... Și am mai spus eu lucrul ăsta, ca Doamne să mă trezească văzând că o luasem pe alte căi, deja mă vedeam moartă prin sicriu și copiii orfani, mi-am îmbolnăvit fetița ca să-mi dea puterea aia de a nu mai avea curajul să fabulez și să mă simt victimă, ci să mă pun în postura de a lua atitudine, pentru că când este vorba de noi, este foarte comod să ne punem în postura de victimă, dar când este vorba de copiii noștri, atunci noi suntem protagoniști și nu ne rămâne decât să facem ceea ce este mai bine și să luăm deciziile cele mai bune și nu mai avem posibilitatea de a lăsa mâinile în jos și de a zice acum nu mai pot să fac nimic. Nu, acum este cazul eu să acționez, trebuie să fac absolut totul pentru copilul meu. Și a fost cel mai bine așa, pentru că exact cum am mai zis, după ceva timp în care am apelat la medicina alopată și la doctor, n-am reușit fetița să o aducem pe o linie de echilibru din punct de vedere al sănătății, ne afundam tot mai mult în niște probleme survenite în urma unui vaccin. Și atunci Dumnezeu mi-a scos un cale pe Ana, care mi-a prezentat uleiurile și din momentul ăla viața mea a luat o altă întorsătură. Deci și eu am pășit sceptică în lumea asta și cu gândul ce-mi face mie o picătură de ulei când atâția doctori și atâtea analize și atâtea medicamente nu mi-a făcut nimic. Și la început sceptică, dar nu aveam altă posibilitate. Am început să folosesc uleiurile cu fetița și eu de felul meu eram cel puțin foarte pragmatică. Bun, ce fac astea, ce au întrânsele, eu vreau să știu. Și am luat la început grupul, l-a căutat, după aceea mi-am cumpărat cărți. Mi-am cumpărat cărți de chimie sau cel puțin cu aspect de chimie, practic ele din punct de vedere, uleiurile din punct de vedere chimic, ce fac. Și am înțeles un lucru extraordinar de important. Uleiurile, ca și structura noastră și animalelor, conțin doar 3 elemente: oxigen, hidrogen și carbon. Medicamentele conțin o multitudine de alte elemente și de combinații de elemente. De asta corpul nostru nu le cunoaște. Sau dacă nu numai că nu le cunoaște, ne adorm creierul, deci practic nu-i mai dă voie să trimită
impulsurile nervoase în receptorii din organe, ci practic suntem pe o linie, nu mai mă doare nimica, dar în corpul meu talmeș-balmeș. Așadar, uleiurile mi-au adus pe lângă relaxare fizică, mi-au adus cunoaștere, pentru că practic eu am simțit cum mi s-a deschis inima și mintea și au început toate glandele endocrine să funcționeze așa cum trebuiau, că erau adormite acolo de atâtea medicamente și atâtea vuimăceală și frică și paradigme și doctrine și voci din stânga în dreapta care îmi spuneau: ai grijă, ai copii, ce faci acum, le dai tu uleiuri, te pui în postura de medic, ai să vezi tu, dacă se întâmplă ceva, îți asumi responsabilitatea și dacă nu fac nimic, a cui e responsabilitatea? Și așadar am început cu fetița și când fetița mea a fost bine, am realizat de fapt că și eu eram bine, pentru că n-am mai avut timp să mă concentrez pe tâmpeniile care îmi treceau prin minte și n-am mai vrut să ascult pe nimeni. Practic a fost un moment în care eu m-am despărțit m-am pus oarecum atunci în contradicție cu toată lumea, inclusiv cu soțul meu m-am pus în contradicție, pentru că el îmi spunea: a să facă fata septicemie, a să facă nu știu ce, că o să intre în sânge infecția, că o să-i facă, că o să-i dragă. Bun, am umblat 1 an jumate prin doctor cu ea. De azi înainte, dacă tu vrei să te mai duci la doctor cu ea, eu nu te las. Copilul ăsta de lângă mine, tu nu-l mai iei, eu nu mai mă duc la niciun doctor. Pentru că în tot anul ăsta au îmbuibat-o de antibiotic, antistaminic, cortizon și alte minunății, luând-o pe încercări, cofia aia. Deci niciodată n-am primit același diagnostic. Ne-am dus la specialiști care în ultimă instanță vreau să ne dea niște medicamente experimentale. E o istorie destul de bulversantă, dar a fost minunat că a fost așa, pentru că dacă n-ar fi fost așa, cred că nu m-aș fi trezit niciodată, sau cel puțin aș fi avut atât de multă încredere în alții, cât nu aveam în mine. Și cum aș putea să mă las pe mâna altora, că știe altul mai bine decât ce-mi trebuie mie? Și ca mamă copilului meu, cine știe ca mamă mai mult decât ce-i trebuie copilul, decât noi mama, pentru că noi suntem bucățică din el și bucățică din noi. Așadar, atunci a început istoria încotiturii vieții mele, cu adevărat. Și după ce m-am liniștit, m-am apucat și atunci de studiat, dar studiam din disperare, citeam din disperare, după aceea am început să-mi îmbogățesc sufletul, cultura, am început să înțeleg întoarcerea noastră la natură, am început să înțeleg o grămadă de lucruri și zi de zi am început să aplic uleiurile, la început intuitiv, după aceea m-a interesat foarte mult care fac sinergie între ele și cum. M-a interesat foarte mult cum fac să mă regăsesc pe mine, în primul rând. Unde sunt eu în toată povestea asta? Nu sunt o victimă nici a sistemului, nici a societății, nici absolut nimeni. Și astăzi sunt o persoană total diferită. În primul și în primul rând sunt stăpână pe mine. Nu mă depășește nicio situație, pentru că orice s-ar întâmpla, nimic nu-i rău. Sunt doar situații pe care contează foarte mult cum acționăm noi în fața acestor situații. Niciodată, întorcându-mă la discursul de mai înainte, nu îmi trimit copiii la școală cu frica că au fi epidemie de rujeolă, rubeolă, nu știu ce mai boli, răceală, nu știu ce mai minunății. Întreagă tot la cât îmi las copiii dimineața la școală, aud. Nu știu câți copii bolnavi în clasă, acum să vezi că și-a meu vine cu tuse, zice o mamă, zice alta. Da, zâmbesc, ce să fac? Știu că ei nu vin cu nimic acasă, pentru că așa ceva nu este contagios, nu există așa ceva. Apropo de, întorcându-mă un pic înapoi, vara asta am avut fericită ocazie să mă duc să vizitez o persoană dragă mie, care avea o afecțiune, asta de acum, care este așa în vogă, și m-am dus cu inima atât de deschisă doar ca să dau curaj acestei persoane. Nu vreau să mă conving de nimic pe mine, pentru că draga de ea era foarte, foarte bulversată și foarte speriată și mi-a zis: ascultă, eu nu-ți deschid ușa. Nu, tu nu deschizi ușa, pentru că avea nevoie de niște cumpărături, pentru că era în izolare și eu vreau neapărat să te văd. Și când a intrat ea cu mănuși, cu mască pe față, eu am luat-o în brațe, i-am luat masca de pe bot și i-am zis: ascultă, uite în ochii mei. Dacă eu am venit până la ușă la tine, înseamnă că n-am nicio frică. Hai să bem o cafea împreună și să stăm de vorbă. Și am simțit că i-am dat atâta curaj și i-am dat atâta putere, că astăzi este și ea un alt om. În câteva luni doar. În câteva luni. Și nu e prima persoană cu care am făcut lucrul ăsta. Am mai făcut și cu alții lucrul ăsta.
în aceeași situație. Deci acasă, în izolare, cu foile declarat, nu știu cum scriu acolo că ești pozitiv la aia, nu știu ce antigen, nu știu cum declară ei, în fine. Și m-am dus să vizitez oamenii ăștia. De ce? Pentru că aveau nevoie de încrederea de la alte persoane și aveau nevoie să vadă un om în fața lor. Nu să răspunzi la un telefon, ești bine, mă bucur. Ne vedem după perioada asta de izolare. Când ești bine ne vedem, că atunci suntem în siguranță. Nu? Dar toate astea de ce le fac acum? Pentru că am încredere în mine și pentru că nu mi este frică de absolut nimic. Și aici mă refer în special la boli. Nu mi este frică pentru că uleiurile m-au făcut să înțelegem că noi suntem parte divină. Și dacă noi suntem parte divină, dacă Doamne este perfect și noi suntem perfecți, atât cât suntem întregi, ne-a schilodit un pic societatea. Cel puțin noi, generația noastră, venim din niște traume. Părinții noștri au trăit niște traume, au trăit pe timpul comunismului. Bunicii noștri și mai rău au trăit pe timpul războaielor, așadar o grămadă de traume ce s-au adunat acolo ne le-au trimis nouă toate. Sau cel puțin mai bine zis le-am moștenit că n-au făcut intenționat. Așadar noi avem mare onoare să tăiem lanțul aici și să schimbăm paradigmele. Și eu mă bucur, am onoarea să fac parte din oamenii care astăzi sunt oameni asumați și nu se tem de nimic. Și mulțumesc că uleiurile mi-au făcut, nu am dubii că uleiurile m-au făcut să schimb acazul. Am trăit 34 de ani în același ambient toxic și am câțiva ani de când am ieșit de acolo și este minunat și vă spun sincer, acum trăiesc cu adevărat. Deși în trecut am făcut o grămadă de lucruri. Am fost înconjurată de oamenii care m-au iubit. Nu simțeam că trăiesc. Trăiam viața cuiva care trebuia să fie o fată cu minte, să facă și o școală, să fie și bună muncitoare și familistă și tot ce facem noi. Dar nu eram niciodată eu. Acum sunt eu. Acum sunt eu aia care am curajul și asumarea să fac ce vreau eu, cum vreau eu. Evident, nu încarc regulile, întorcându-mă la aspectul ăsta, dar nici măcar nu trăiesc în frică și nici măcar nu pun problema ce va fi. Va fi, super, ce va fi cel mai bine pentru mine. Nu am dubii că așa va fi. Și mi-aș dori ca toți oamenii care mă ascultă acum, măcar curiozitatea să le trezesc și să aibă încrederea că toți putem ajunge, ne putem întoarce la noi înșine, la sinele nostru divin. Nu vă mai spun mai multe că ne facem nouă acuși aici. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru tot ceea ce ai împărtășit. Dacă aveți întrebări, le așteptăm. Dacă nu, eu vă aștept și mâine seară. O avem invitată pe Alexandra Buruiană mâine. Elena a scris aici că și ea a fost alături de oameni dragi când ei au trecut episoadele de anul acesta, anul trecut. Și nu știu câți au înțeles despre ceea ce s-a întâmplat și de ceea ce a transmis Elena. Și eu vreau să-i mulțumesc Dianei. Diana, îți mulțumesc tare mult. Vorbești așa într-un fel, mă emoționezi. Și mă bucur tare să te aud vorbind așa și împuternicind atâția oameni care te vor asculta. Ce să spun? E o bucurie să văd că suntem din ce în ce mai mulți convinși că puterea este în noi și că cunoașterea pe care o acumulăm împreună, susținerea pe care ne oferim unul altuia ne aduce într-o lume mai bună, fără frică și fără, grija că oare ce se mai poate întâmpla. Da, eu dacă îmi dai voie să spun, tu știi prea bine că atunci când fetița mea era bolnavă, de multe ori te-am contactat și îți amintești și ai simțit și tu atunci frica și scepticismul meu. Cred că este normal să fim toți așa. Am stat în tăcere atâta timp, vreo 2 ani, în care nu am zis nimic, doar pentru că am avut nevoie să mă autoconving și când am început să înțeleg că ceea ce știam eu și ceea ce făceam eu se bătea cap în cap cu ceea ce venea din afară, am început să le pun în balanță.
Și am văzut că ușor, ușor balanța începe să se încline invers, că tot ce știam eu, ce făceam eu, dădea același rezultate. Și atunci când vrem rezultate noi, trebuie să facem lucrurile diferit. Și făcându-le diferit, am început să am rezultate diferite și frumoase. Așadar, balanța aia nu mai există. Apropo de ce spunea Elena, da, într-adevăr, mulți oameni n-au înțeles gestul meu, cel puțin părinții mei m-au criticat atunci, s-au supărat că m-am dus să vizitez o persoană bolnavă și înțeleg. Din punctul lor de vedere nu era ok și nu numai ei, multă lume, dar nu contează. Eu știu ce am făcut, știu de ce am făcut lucrul ăsta, iar persoana aia la care m-am dus mi-a dat după aia niște feedback-uri și îmi dă niște feedback-uri extraordinare. Și îmi doresc ca într-o bună zi, și cât de curând ea o să fie, să ne povestească și nouă niște lucruri, pentru că am mai câștigat un om, cum se spune. Și dacă reușim să câștigăm în fiecare, nu zic în fiecare zi, în fiecare lună un om, este mare lucru. Nu neapărat să-l câștigăm, cât să-l împuternicim, așa cum în sensul ăla, adică să-l scoatem din frici, să-l scoatem din paradigme. În sensul ăla să-l câștigăm. Eu consider că lumea asta, acum sunt două tabere, ăia împuterniciți și ăia care trăiesc frumos și marea mulțime care nu prea. Și rolul nostru este să trimitem energie pozitivă și optimism către toți. Dar doar cei a căror moment a venit se vor trezi. Asta nu înseamnă că trebuie să insistăm mai mult decât, adică să ne băgăm cu bocanci în viața oamenilor. Vin ei singuri, au nevoie, Dumnezeu lucrează pe oameni. Un înger a venit în viața mea când aveam nevoie. Mi s-a spus că eu am fost un înger. Probabil am fost și eu la rândul meu către altcineva și acel cineva va fi către altcineva. Noi toți suntem îngeri de la Doamne, Doamne. Dumnezeu nu ne dă minurile așa, uite, mâine își trimit eu, nu știu ce, trimite oameni la noi și dacă noi îi primim în viața noastră și îi ascultăm, la început o să fie un pic că se bate în cap, vin oamenii ăștia să ne bulverseze, dar pe ea trebuie să-i ascultăm, pentru că ea care vin să ne bulverseze, vin să ne trezească. Așadar, eu i-am ascultat pe ea după ceva timp în care nu i-ascultam, i-ascultam doar pe ea care mi-ascultau jeluiala și neputința, pentru că la fel erau și ei neputincioși. Și când am văzut că alții vin și mai dau și cu bățul, am zis, bun, dau cu bățul, dar de ce dau? Înseamnă că dacă dau cu bățul nu e ok, ce fac eu? În sensul că au început să-mi dea peste nas, cum se zice, bun, te mai plângi mult? Apucă-te și fă ceva. Și a fost bine, așadar a fost super bine așa.